Pe 26 mai, la patiseria Crème de la Crème s-a desfășurat o licitație de caritate Angel Art 2012, organizată de Asociația Obștească Vita cu suportul Direcției Generale de Educație și Sport. Acest eveniment a devenit unul tradițional. Deci evenimentul astăzi este în a patra ediție. Este vorba de o licitație publică, Galerie Art, într-un parteneriat cu Asociația Vita, Direcții Generale Municipale. Obiectivul acestei activități este de a propune diferite obiecte spre licitație și respectiv sursele respective vor merge la aceleași instituții. Fondurile acumulate la această licitație vor fi utilizate în următoarele scopuri: procurarea materialelor necesare pentru dezvoltarea abilităților creative la copiii cu multiple dizabilități și organizarea festivalului anual Viața împreună. Жизнь вместе – это тоже фестиваль творчества детей, только там представлены танцы и песни. Здесь вы сегодня наблюдаете исключительно произведения искусства. Это живопись, керамика. А «Жизнь вместе» – это фестиваль, где дети проявляют свое хореографическое искусство. Printre invitații speciale a evenimentului, în calitate de prezentator, a fost și actorul de film și teatru Alexandru Oleșco. Если у тебя есть чуть больше сил и возможностей, этим нужно делиться. У тех людей, которых, не знаю, очень много средств или возможностей, ну, нельзя их держать на 35 жизней вперед. Ну, протяните руку помощи тем, кому она нужна. И тогда мир будет чуть добрее, прекраснее, нежнее, тоньше. Мне кажется, надо честнее просто жить. Я сюда приехал бесплатно, а то меня все спрашивают, сколько вы получили за проведение благотворительной акции. Evenimentul s-a desfășurat în două etape. În cadrul celei dintâi, toți vizitatorii au avut posibilitatea de a alege și procura orice lucrare expusă. La etajul întâi al localului au fost prezentate peste 50 de lucrări de artă ai copiilor și tinerilor cu dizabilități. Elevii împreună cu profesorii săi au fost bucuroși să participe la o asemenea expoziție. Copiii noștri se pregătesc pentru acest concurs întregul anul de studii. Și aici avem o serie de lucrări de ale elevilor noștri. Spune că eu am o imaginație bogată, deci eu nu mă inspir de la nimic. Simplu, îmi place tare natura și îmi place pictat mai mult din natură sau să-i aplic din hârtie colorată. Este un eveniment extraordinar și noi întreg anul așteptăm această zi când vom putea expune la expoziții lucrările copiilor. Brodăm, croșetăm, ne străduim ca să fie foarte frumoasă, punem multă dragoste pentru aceste lucrări, ca oamenii să simtă dragostea noastră pe care noi o punem pentru aceste lucrări. Acest eveniment a avut o pregătire foarte mare și prin intermediul Asociației Vita, cu Direcția Generală Educație și Sport, reușit să facă o amplă învingură și vedeți lucrările pe care copilașii au introdus foarte multă inimă și suflet în ele. Aduce o stare minunată aceste desene, aceste lucrări. În cadrul evenimentului a avut loc o licitație la care au participat doar invitați speciali. Loturile participante au fost oferite de companiile de top din Moldova, care au sprijinit voluntar acest eveniment. Я считаю, что это очень большое дело, что это правильное дело, это надо проводить, надо помогать. Иногда не знаешь, куда идти, чем помочь, кому помочь. Вот в этих случаях это все реально, это правильно, я считаю. Мы не первый раз участвуем в аукционе, посвященном благотворительности, и не первый раз уже приобретаем лоты. Что могу сказать, это очень хорошее дело. Nu există cuvinte ca să apreciez ce fac femeile acestea, oamenii ăștia, mamele acestea, sunt eroine.